Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Vreau să știți că am o problemă. Cum e să te trezească nevasta la 2 noaptea? Eram azi noapte chiar aici în patul ăsta și dormeam, eram obosit. Și zice: iubitul, ce mă? Zice: avem un șoarece în casă. Se uită la noi. Bineînțeles că m-a buit râsul, mi-a trecut și somnul. Dar astăzi a venit momentul să iau atitudine și eu consider că asta este o problemă. Mai m-am întâlnit odată cu ea, am rezolvat-o și atunci și m-am gândit că ar fi bine să fac totuși un videoclip. Poate sunt oameni care nu cunosc acest aspect, pentru că problema este în felul următor. Dacă avem un șoarece în casă, cum procedăm să-l scoatem afară sau să găsim o soluție, pentru că el va putea rămâne înțepenit pe undeva și ne va emana tot felul de mirosuri, lucruri pe care nu ni-l dorim. Și tocmai de aceea am soluția potrivită. Voi folosi o capcană pe bază de lipici. O împărtășesc și cu dumneavoastră că tot mă ocup de acest lucru și toată lumea e fericită și poate că vreodată, dacă întâlniți această problemă, vă va fi de folos. Inclusiv pentru mașină, că și la mașini se poate întâmpla ca șoriceii să intre pe acolo pe la instalații, să nu puteți scăpați de ei decât în acest mod. Să îi prindeți fără ca ei să nu vă strice pe acolo câte ceva. Vreți să vedeți despre ce este vorba? Foarte simplu. Haideți cu mine. Și problema se va rezolva foarte ușor. Vom face o capcană pe bază de lipici. Lipiciul o să vi-l prezint imediat. Este un lipici foarte util care îl mai folosesc și prin grădină la acele capcane împotriva afidelor, la capcane împotriva gândacilor de bucătărie și așa mai departe. O să mai facem videoclipuri despre asta. Dar ceea ce mai avem nevoie este de o suprafață mai dură pe care să aplicăm acest lipici, astfel încât să punem, să-l amplasăm prin casă, că în casă îl și vom pune. Și puteți folosi carton, o bucată de gresie, de faianță, de ceva, orice considerați dumneavoastră. Important e ca el să nu poată umezi, să nu se poată prelunge. Eu în acest caz o să folosesc niște parchet. Am niște parchet mai vechi pe aici care l-am folosit, l-am dat jos dintr-o cameră unde am construit. O să iau acest parchet, o să tai câteva fășiuțe din el și o să aplicăm acel lipici. Îl amplasăm, vă arăt și cum să puneți atractantul și după aceea vedem ce se va întâmpla. Așa că haideți să tăiem acest... Gata, mi-am luat și un utilaj, un șoricel cu ce să tai. M-am spus, dezastru mare la mine, sunt într-un șantier total de vreun an de zile și o să mai fiu cel puțin un an. Dar asta nu ne împiedică să lucrăm puțin. Eu o să le folosesc cam atât de mare așa, dumneavoastră puteți să le folosiți cât vreți. Dar de obicei ar fi bine să nu fie niciunele supradimensionate. Iar acum tot ce mai avem de făcut este să luăm un lipici și să aplicăm lipici pe acesta, după care vom pune un atractant. Avem aici și vestitul lipici. Nu o să vă recomand firma pentru că nu vreau să fac reclamă nimănui, dar dacă mergeți, îl puteți găsi în fitofarmacii, farmacii veterinare unde vând diferite produse și se numește lipici pentru șoareci. Acesta este destul de ieftin, îl găsiți cam pe oriunde. Următorul pas va fi să punem acest lipici pe aceste bucăți pe care le-am tăiat noi. Deșurubați e prevăzut aici cu un țep pentru a putea desigila tubul, dar ceea ce vă sfătuiesc este să fiți foarte atenți că este foarte, foarte lipicios, adică dacă s-a pus pe mâini este mai rău decât rășina propriu-zisă. Dar acum tot ceea ce trebuie să faceți este să puneți acest lipici, el se va omogeniza cu timpul, chiar dacă dumneavoastră nu puteți să-l puneți omogen din toate punctele de vedere. Uitați-l cum se întinde, vedeți? Îl puneți pur și simplu și el se va atașa de aceste pelicule și se va omogeniza. Acum ce pot să vă spun este că un singur picioruș trebuie să atingă acest lipici și gata, s-a terminat șmecheria, adică
nu va scăpa sub nicio formă. Deci el doar trebuie să atingă. Asta e singura condiție, să intre în contact cu acest lipici. Vezi, cam așa arată. Vom proceda și cu celelalte la fel. Și ultimul proces, dragilor, este o bucățică de pâine cu puțină unsoare, cu ceva, sau o bucățică de șuncă sau orice, pusă exact unde este acest lipici, așa cum fac și eu aici. După care o amplasați unde credeți dumneavoastră de cuvință că va trece flăcăul pe acolo. În cazul meu, cred că aici este problema, unde am dat niște găuri să fac ceva pentru bucătărie, cred că pe aici intră și o să o pun exact în această zonă. Haideți să vă arăt și vouă. Exact aici, o amplasez, dumneavoastră puteți mai amplasați unde doriți. Eu pun aici pentru că simt eu că pe aici va trece el, deoarece în această zonă am niște găuri de la canalizare făcute recent și probabil că n-au fost astupate foarte bine. Iar acum tot ceea ce ne rămâne este să așteptăm până când l-am prins. Ia să vedem noi ce avem aici. N-a durat decât o noapte. Ia uitați. Se observă. Se vede undeva acolo șoricelul. E mai bine să-l scoatem noi de aici și să îl aruncăm undeva. Vă sfătuiesc totuși să folosiți o mănușă în momentul în care faceți acest lucru. După cum vedeți, aici este infractorul. Dragilor, v-am spus că îl prind, nu? Și l-am prins. N-a durat decât o noapte. Îmi pare rău că s-a ajuns la acest rezultat, nu vreau să-l prind așa, dar a fost singura modalitate prin care puteam să-l elimin din casă, fără ca el să-mi rămână înțepenit prin vreo țeavă, prin vreun orificiu pe undeva și să-mi dea niște mirosuri îngrozitoare. Acum, ce pot să vă spun? Folosiți această metodă, din punctul meu de vedere este cea mai utilă. Poate că pentru unii este banală, dar pentru alții care nu cunosc acest aspect va fi utilă cu siguranță. Puteți să folosiți aceeași metodă chiar și la mașinile dumneavoastră sau oriunde în altă parte doriți. Beneficiul acestei metode este că nu folosim o travă, nu punem în pericol viața pisicilor sau altor animale pe care le avem pe lângă casă. În rest, până la următorul material, eu vă doresc toate cele bune și să ne revedem cu bine la următorul videoclip. Acum o să merg să scăpăm de acesta.